Hai să vedem, Maria, că autoidentifică-o, cere acceptul, să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepe Luminița. Acolo, în cameră, la ea. Mm. Acolo m-a chemat. E o cameră foarte întunecoasă. E o cameră neaerisită, neaerată, fără trafic, îmi spune. Percep foarte multe cărți stivuite, prăfuite, cu pânză de păianjen pe ele, de jur împrejurul ei, și pe ea o percep în picioare. E destul de înaltă, slabă și, cum să spun, mai vineție, așa, mai stacojie. De ce te-ai chemat acolo? Ce vrea să-ți transmită? Informații stocate, informații neidentificate. De când se află acolo, în camera întunecată și neventilată? Vine foarte des aici. O Se vizitează. ascunde, se pitește. De mult vine Aici, acolo? de destul de mult timp, când și când vine aici. Aici poate să fie tristă. Aici poate să-și plângă de milă. Aici poate să fie supărată. Aici nu trebuie să se prefacă, îmi spune. De ce e supărată? Pentru că nimic nu merge conform dorințelor ei. De ce oare? Știe de ce nu merge? E ca și când pe ea nu ascultă universul. E ca și când nu emite și nu primește. E ca și când este un radio scos din priză, îmi spune. Își amintește ceva din trecutul ei? Cum s-a născut? De unde a venit? De ce a Nu-și mai venit? amintește lucrurile astea și nici nu interesează. Ce o interesează cel mai mult pe ea? Să poată să se ridice, să poată să lumineze, să poată să se plimbe, să poată să stea în soare fără să-i dăuneze, îmi spune. Îi dăunează lumina? Da, o arde. Îi creează, mi-arată ca niște iritații, ca o arsură pe piele. Are prieteni? Nu-mi spune nimic când întreb lucrul ăsta. N-a cunoscut pe nimeni de-a lungul vieților? Experiențelor pe care le are pe Terra? Nu-și mai amintește nimic? Nici când a venit, nici de ce a venit? Nu. Mai vrea să-ți arate ceva? Nu. Bun. Îmi spune că eu m-am dus peste ea. Nu ea m-a chemat acolo. E ca și când i-am invadat intimitatea. E ca și când i-am descoperit locul secret. Bun, deschide un ecran și arată corpul fizic din aici și acum, care ne-a contactat ca să-i facem o sesiune. Da, e la fel de nasol ca și el, spune. E la fel de nefericit ca și el. Ca și el cine? Ca și partea subliminală de aici, partea asta de aici. N-aș zice parte subliminală, aș zice mai degrabă partea de aici, că nu îi percep suflet înăuntru. Deci partea de acolo este la fel de nefericită ca partea din fizic care ne-a contactat? Mai nefericită. Mai Partea nefericită. din fizic, dacă mă întreb pe mine, e mai zâmbitoare. E mai zâmbitoare, e mai vie, pare mai vie. Partea de aici pare foarte moartă. Spiritul ei, al luminiței de aici, se află pe undeva, prin jurul ei? Se poate comunica cu el? Da, se află lângă fizic, în spatele fizicului se află, dar cum să spun, ținând cont că l-am văzut în spatele ei, am întrebat în ce dimensiune e, mi-a dat 3D și e ca și când spiritul a coborât lângă ea să-i susțină fizicul. De când s-a născut, spiritul o susține? Nu, de curând. De curând. Aș zice de aproape un an, aș zice, dar nu-mi dă Exact. timp.
Poate ne transmită spiritul ceva informații despre ea, Ne spune că dacă îl întrebăm, concret? va căuta în câmpurile ei și va răspunde atât cât îi este permis să vadă, pentru că se ascunde și de el foarte mult. Tocmai de aia stă în spatele ei și nu stă lateralul ei sau în fața ei. De când a rămas luminița fără suflet? De câte vieți sau din viața asta de când? Sau asta s-a născut sau ce s-a întâmplat? Așa s-a născut. Și unde i-a rămas sufletul când s-a născut? Are același suflet, întreține 2 sau 3 corpuri. Pe 3 linii paralele, Și corpurile sunt... simultane. Aha. Corpurile sunt biologice. Și întreține... Asta a fost un fel de dorință a Dorința ei. cui a fost? A sufletului sau a spiritului? A sufletului a fost Să dorința. experimenteze în 3 corpuri, un singur trei- suflet. În 3 corpuri, un singur suflet, doar că lui îi se pare o absurditate. Chestia asta o faci în momentul în care ai putere și conștientizare, dar nu s-a opus și când s-a opus a fost îndepărtat, îmi spun. A fost voința sufletului sau a minții? Este mental? voința sufletului. Este voința sufletului să experimenteze în 3 corpuri. Tocmai de biologice. aceea nici nu se poate face mare lucru. Putem să chemăm sufletul acum să stea de vorbă alături de spiritul ei și să ajungem la o concluzie, să găsim o soluție pentru aceste 3 corpuri. Bănuiesc că și celelalte 2 se află în suferință, ca și acesta al luminiței. Că e greu de susținut 3 corpuri în fizic de către un singur suflet. În mod normal nu ar fi greu de susținut, spune spiritul ei, dacă și-ar lăsa procent de suflet în fiecare corp. Și de ce nu-și lasă atunci? Pentru că nu vrea, sufletul vrea să experimenteze întreg în toate 3 corpurile. Și pe cum face? rând. Sare așa Da. din moment în moment, Mhm, dintr-un mhm. corp în altul. Așa vrea să Mhm. experimenteze. Da. Și dacă îl chemăm să stea de vorbă cu mentalul luminiței și cu spiritul luminiței, Spiritul ei spune că va veni. va veni dacă îl chemăm? Da. Ok, hai să-l chemăm, să vedem ce părere are. Hai să vorbim cu sufletul luminiței, să vină acum, când număr până la 3, rugăm spiritul și mentalul luminiței, îl chem și tu în gând luminița acum. Ne mai auzi, da? Da. Așa, chem sufletul să vină acum în fața voastră, să stați de vorbă, să ajungem la o concluzie. 1, 2, 3. Da. Cum arată Amalia sufletul ei? Ca o bulă luminoasă. Unde se află celelalte 2 corpuri, să ne spună? În România sau în altă parte? Unul în Franța și celălalt în Siria. Sudan. Sudan. În Sudan. Bun. Să ne spună sufletul ei ce s-a întâmplat cu luminița când a fost în Franța și a simțit acel gol. Și a simțit corpul celălalt și a simțit oarecum aproape sufletul, tocmai de aceea ea simțea gol. E ca și când ceva din pieptul ei chema umplerea sufletului. Celelalte 2 corpuri sunt sănătoase, corpuri fizice pe care le hrănește sunt sănătoase? În special cel din Sudan e cel mai sănătos. Este tot o femeie însărcinată. Și cel din Franța este sănătos, dar ăsta se apropie de sfârșit, îmi spune. Cel din Franța? Și când se va sfârși corpul din Franța, ce va face? Se va împărți între astea 2. Se pare că luminița va avea o șansă să fie hrănită mai bine, da? Dacă se va întâmpla așa. Dar până atunci este alegerea sufletului ei ce face. Sufletul spune că este hrănită. Sufletul spune că mentalul ei se opune foarte mult, ca și ego-ul se opune, ambele, e ca și când formează o echipă și se opune
foarte mult dorințelor ei și ea în ceva de genul, în momentul când, cum să spune, ca un copil din ăla insistent, dar mama știe ce vrea și nu îi face pe plac decât atunci când trebuie și cum trebuie. Dar lumința suferă în corp fizic foarte mult. Iată, are probleme la sâni, are probleme... Spune că și dacă ar fi sănătate. fost sufletul acolo, cu siguranță tot ar fi suferit. Sunt experiențe care le alege să le trăiască prin corpurile fizice. Se pare că nu reușește să colaboreze acest suflet cu mintea, cu mentalul luminiței, da? Nu, nu se pun de acord. Nu sunt pe aceeași dorință, ca să zic așa. Una vrea ceva, una vrea altceva. Nu? Mentalul ei vrea în mod repetitiv. E un fel de copiator, ceva de genul preia din subconștientul și din conștientul colectiv anumite dorințe și anumite intenții și vrea să le pună imediat în aplicare. Aici îi formează un declic, pentru că are o chestie cu nerăbdarea. Ea vrea acum să întâmple. Acum. Ori sufletul, după cum știm, el pentru Dacă el... ar fi mai răbdătoare, îi spune partea subliminală, cu siguranță ar face tot posibilul să îi le aducă. Ce să-i aducă? N-am auzit ce ai zis. Ce să-i aducă? Să-i aducă intenții împlinite. Nu lasă timp suficient pentru Nu materializarea dorințelor. Nu lasă timp deloc. Nu da? lasă timp suficient. Aici e problema, nu lasă timp deloc. Bun, deci lumința cu mentalul trebuie să lucreze. Bine. Cu răbdarea și cu detașarea. E un punct foarte pentru mentalul ei lucrul ăsta. Și pe ea o ajută foarte mult scrisul. Să scrie intențiile pe hârtie? Da. Îmi arată să le scrie să le scrie, văd aceeași intenție, aceeași propoziție de foarte multe ori îmi arată. Să o repete. Să o scrie repetitiv de foarte multe ori. Chestia asta zice că o învață răbdarea și vizualizarea, astfel încât în momentul în care intru eu în corpul respectiv, eu deja știu ce trebuie să-i aduc și cum trebuie să-i aduc. Cât e de important. Cum gândim, cum acționăm cu mentalul. Și plus de asta îmi spune că se simte puțin jignit, pentru că îmi spune exact așa, nu dispar din corpul ăla mai mult decât trebuie. Nu stau perioade, adică îmi arată că nu stă perioade lungi plecată. Bun. Asta este, nu putem noi să îi dăm sfaturi sufletului și așa ales experiența, o trăiește cum dorește, dar să ne ajute să înțelegem dacă luminița este conectată cu cineva, mentalul ei. A păzit-o foarte bine de interferențe, spune tocmai de aceea și spiritul ei a coborât atât de jos, ca să o păzească și ca să o ajute foarte mult. În schimb, corpul ei fizic suspină după normalitatea unei femei din fizic, normalitatea unei femei umane, în sensul că neavând copii, mentalul ei îi spune și ego-ul ei îi tot aprinde dorința asta, de acolo și problemele cu sânii, de acolo și dragostea ei prea dragostea ei mi-arată cum o revarsă peste animale. Da. Să înțeleg că nu are contracte cu nimeni, e liberă de entități, da? Da, îmi spune că a ferit-o foarte bine și tocmai asta face în continuare și spiritul ei. Este liberă de entități, dar nu este liberă de energia negativă din jurul ei.
Bun. Hai să lucreze sufletul ei acum, dacă tot avem, să lucreze la emisferele ei cerebrale și să ne spună tot ceea ce este de rezolvat acolo, astfel încât luminița să poată alege și să poată reuși să-și folosească răbdarea, să-și folosească toată capacitatea de creație în măsura în care este cel mai benefic pentru ea, astfel încât să reușească să se vindece, iată, de problemele care i-au apărut la sân și pe unde Dar mai îmi are. spune că problema nu este la emisfere și nu înțelege de ce îi spui să lucreze pe emisfere, când problema ei principală este conectarea la conștientul, subconștientul și inconștientul colectiv. Adică se conectează că la ele? Nu, adică este conectată la conectată ele în permanență la ele și preia în mod direct informație de acolo, informație cu care se identifică. Adică, cu alte cuvinte, luminița, tu asculți prea mult de ce se întâmplă și ce auzi în afara ta, în loc să spui atenția pe tine și să lucrezi cu tine. Și se identifică cu intențiile celorlalți, în mod xerox, în mod copiator. Da, dar ea trebuie să și înțeleagă ce îi spunem noi acum. Mhm. Și e destul de greu. Eu mă străduiesc să explic cât se poate pe înțelesul ei ca să poată să se apuce să lucreze. Ea lucrează deja, decât că lucrează pe pilot automat, dar are susținere foarte multă și aici mi-o arată pe colega și pe spiritul ei, care, cum să spun, parcă îi văd la o masă cum unul pune o intenție, unul lucrează pe ceva, altul îi spune cam pe ce ar trebui să lucreze, adică e o colaborare foarte strânsă între spiritul luminiței și spiritul colegii respective. Ca să înțeleagă de ce este eficientă lucrarea pe care i-a făcut-o colega, da? Foarte eficient, Și a a ajutat-o ridicat-o foarte extraordinar de mult. Da. Foarte bine, să continue, da? Doar că, da, Da. chiar îi este recomandat să continue, doar că ea trebuie să exerseze răbdarea și Repetiția detașarea. și detașarea, da. Repetiția, lumința, răbdarea și detașarea de mediul extern, de ce spune unul și altul, de ce auzi la știri, să nu mai asculți așa ce se întâmplă în jurul tău, să te canalizezi doar pe trimite atenția pe corpul tău. Așa, hai să vedem atunci scanarea Amalia, să vedem dacă are ceva blocaje. Ce și-a creat ea, că dacă e Are. rătăcită, mi închipui că își creează multe Are. programe și unde de formă și emoții și de toate. Hai să În vedem. primul rând, percep foarte multe larve astrale și vulpișoare mici, așa, dar nu sunt chiar vulpișoare, sunt mai degrabă șopârliți, așa, de jur împrejurul sânilor ei, dar, cum să spun, sunt pe ambii sâni, dar parcă, cum să spun, migrează către dreptul, trece și până stângul, dar migrează către dreptul. De ce au apărut astea? Care este cauza? Ca și Astea informație. Astea sunt cauzele. Care A le-ai fost spus până deschisă, acum? are un sentiment foarte, cum să spun, cum să mă exprim, are un sentiment profund de lipsă de maternitate. Regretă foarte mult chestia asta în subconștientul ei. O suferință puternică a avut ea cândva pe zona asta, se pare, de maternitate. Aș zice că e din viața asta. Ceva. Aș zice că în viața asta și-a dorit foarte mult copii și n-a avut. Acum îi curăță. Are o chestie și cu sângele, văd. Să curățe și sângele. E ca și când e mai spre închegat sângele ei, parcă nu-i funcționează atât de bine, parcă e mai solid, mai mai gelatinos. Să curățe și sângele, da? Înainte să-i curețe sângele, percep că îi scoate ca un dop. Zici că e un dop de plută
în inimă băgat. Iar sângele rămas pe restul venelor e ca și când nu e oxigenat. Nu trece prin filtrul care trebuie ca să fie oxigenat. Îi scoate din spate 2 lilieci cu aripile foarte desfăcute. Unul stă pe coccis, așa, și cuprinde rinichii, de acolo și durerile de mijloc care le are, dar totodată mie îmi vine ca informație și că o afectează și la picioare, parcă l-a mers, parcă l-a stat, parcă l-a plecat. Liliacul ăsta o afectează și mai are unul care stă sub umărul umerii ei, între omoplați. De acolo senzațiile alea, cum să spun, percep câteodată că își mișcă ghearele. E ca și când ar tăia-o, parcă simte junghiuri sau cuțite prin zona asta a omoplaților, coloană. Ăsta nu lasă nici să se schimbe, îi ține pe loc înțelegerea, mersul înainte, Înaintarea. spre vindecare, ceva de genul. Liliacul. Și tot repetă, tu nu poți să te vindeci, tu nu poți să te vindeci, a? Tu nu vrei, tu nu știi, tu nu poți. Ok. E bine așa. Mulțumește-te E bine așa, îi spune. Exact. E bine așa, e suficient așa. Sau câteodată percep că îi mai spune, uite, ăla s-a uitat urât la tine. Uite, ăla te invidiază, uite, ăla nu te place, uite, ăla face așa, uite, ăla face așa, știi? Da. Îl scoatem pentru totdeauna asta. Îl Pe arunci. amândoi. Da. Îl dizolvăm din câmpul tău acum pentru totdeauna. Pe amândoi, da. Din sursa falsă au fost veniți. Și văd că a fost conectată la sursa falsă, după aceea s-a conectat la sursa pură, dar a uitat să-și șteargă amprentele de la sursa falsă. Atunci s-a prins la ea și a prins-o pe supărare, îmi spune spiritul ei. A fost foarte supărată. Ai continuat să te închini, să te rogi în ultima vreme, Luminița? Te-ai rugat la Dumnezeu, la Sfinți, la Îngeri? Nu. Cred că m-am mai scăpat așa, că Doamne ajută cu cineva. Ok, păi să anulezi când te scapi așa, să zici anulezi, decrezi, mă deconectez de la sursa falsă, da? Da, dar nu e pe dogmă religioasă, Da, îți spune pe dezincarnație. Pe dezincarnație a fost prins. E ca și când a vorbit cu regret de dezincarnație, ca și când regretul, mila, plânsul dezincarnaților respectivi a conectat-o la sursa falsă. Și mai exact percep 2 femei. Una aș zice că e cam de seamă cu ea, ceva de gen. Adică oarecum pare tânără. Ei? Au stat și în câmpul ei. Au stat și în câmpul ei, dar oricum, la cum le percep eu, hai să zicem că una dintre ele pare mai veche ca decedată, dar cealaltă să zic că are până în 2 ani oricum. Bun. Le scoatem pe toate, scoatem orice amprentă, orice influență a dezincarnaților din câmpurile Luminiței. Avea o acțiune foarte mare asupra mentalului ei și asupra maternității iar. Totodată și energia feminină a corpului ei e ca și când o inhiba. Bun, vezi ce mai are? Acum i-a curățat sângele. Așa. Îi percep dezechilibrul la al 3-lea ochi, îi percep la chakra gâtului, la chakra rădăcină și la chakra inimii. E foarte îndoită. În zonă între inimă și plex solar e ca și când îi percep un nod energetic din propria ei energie, cum să spun, se îndoiește până când se înnoadă, îmi spune spiritul ei.
Ce înseamnă asta? Adică are și îndoieli, efectiv, sau Îndoială. are Ea îndoială? pune totul la îndoială. Ah, nu Exact. crede. Mhm. Da, se rătăcește în concepte, în principii, Acum în el desface. credințe, în păreri. De asta Dar am zis să ciudat, te deconectezi de alții, de părerile altora. Da? ciudat e că nodul ăsta ar trebui să-i provoace um, durere de stomac, balonare, gaze, adică ar trebui să-i provoace foarte mare disconfort, îmi arată. Adică în energetic, corpul nu prea reacționează foarte bine de la nodul ăsta energetic. Parcă și pancreasul el încetinește funcționarea. Îi percep energie sexuală foarte, foarte multă, stagnantă. E ca și când parcă nu-și folosește chakra sexuală, parcă nu... Da. Energia asta îi provoacă dureri foarte mari de ovare, de trompe, dureri genitale. Totodată percep că îi apasă și pe vezica urinară. Și foarte multă energie stagnantă îi curăță după picioare, după ambele picioare, inclusiv după tălpi. Și la fel percep că îi scoate ca niște așchi de lut din chakra rădăcină. Iar ca undă de formă îi scoate îndoiala, îi scoate victimizarea, îi scoate neînțelegerea, îi scoate tristețea, nerăbdarea, frica de schimbare, rezistența la schimbare, lipsa de așteptare, nesiguranța, judecata, critica, resentimentele, dezgustul, mânia, iar îi scoate judecată, iar îi scoate nerăbdare, decât care altă culoare. Are de mai multe feluri. Acuzarea i-o scoate, asuprirea i-o scoate, sacrificiul îl scoate, nesârguința, mândria și orgoliul le mai scoate. Asta zice. Astea îi le scoate majoritatea, deci le-a scos după peste tot, dar cum să spun, deci după ce le-a scos după peste tot, i le-a mai scos încă o dată din sâni, din ambii sâni. Se pare că amprentele astea erau de ceva timp acolo, din trecut, sau amplificat acum, sau... Le-a scos, Da, doar și-a că amintit erau, de ele și le-a erau amplificat. amplificate și, cum să spun, a mai scos straturi după dedesubt. Erau vechi, mai din alte vieți, foarte vechi erau. Da. Și s-au activat, se activează cu ușurință când sunt foarte vechi. Mentalul, na, le aduce, le repetă. De asta e bine să înlocuiești acum noile formule, noile dorințe ale tale ca să schimbi trecutul tău. Pentru că sunt foarte vechi și amprentate acolo în celule și trebuie scoase. Le scoatem pe toate, Amalia, cu toate amprentele, cu toată memoria lor, cu toate undele, cu toate formele, de toate culorile, cu toate rădăcinile, da, din adânc, oricât de vechi, oricât de... Și cu toate hologramele lor. Super. Și proiecțiile lor. Da, da, absolut toate le scoatem, oricât de adânci ar fi, de oriunde ar fi ascunse. Luminița dorește să le elimine acum pe toate, pentru totdeauna. De oriunde, din câmpuri și din celulele ei, din mentalul ei, de peste tot. Da. Bun.
Vezi dacă mai are ceva, dacă nu, liniile de potențial de suferință, să vedem ce și-a... Pe neajunsuri și pe neputință și-a creat. Le curățăm și pe astea. Eliberăm, luminăm această linie și puneți acum luminița, intenția că dorești să-ți vindești corpul fizic în totalitate, în ritmul și în măsura în care corpul tău acceptă și poate să o facă fără suferință. Acordă-i, oferă-i timpul necesar pentru a se vindeca în totalitate corpul tău. Roagă mintea ta acum să înlocuiască toate programele vechi cu unele noi de vindecare, programul de sănătate totală, permanentă. Așa. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor să se deconecteze acum de la absolut toate. Pentru totdeauna. Da. Bun. Acum când s-a deconectat, mi-a dispărut imaginea care am văzut-o prima dată. Cu partea ei de acolo, care era închisă în Da, retrasă. da. Foarte bine. Deci, iată, prin conexiunea la conștiințe colective, cum ai zis și tu, astrale inferioare, o impresiona și când vedea câtă suferință e în lume, se retrăgea acolo și se... Da. Luminița, te rog frumos să nu-ți mai pese atât de mult de ce se întâmplă în lume și în jurul tău, să-ți pese mai mult de tine, că îți risipești și gramul de energie pe care îl ai ca să te ocupi, să te gândești la alții. Ce se întâmplă în lume. Ocupă-te de tine. Concentrează-te pe tine. Bun. Curățat cordoanele, dacă are, cu transgeneraționalul, cu persoanele din această viață, cu colegele, cu prietenii, cu toți cei cu care colaborează, dacă nu și-a tăiat cordoanele. Sunt curățate, nu sunt și tăiate, taie. dar sunt curățate și percep că nu le curăță ea, le curăță colega ei. Foarte bine. Să-și taie toate cordoanele pe care le are, să le trimită informații, dacă este cazul. Hai să mă uit un pic, că are câteva puncte. Cățelușele, spune-ne un pic despre cățelușe până mă uit eu. De ce sunt bolnave, de ce... Sunt bolnave pentru că preia foarte multă energie din jurul ei ca să o salveze pe ea. Dacă este Iar cea cu gâlmă sub maxilar, o percep că e ca și când îi arată luminiței că nu vorbește, parcă ține vorbele în gât. Deci să se exprime mai des, să spună ce corect. Dar din ce percep eu acolo, pare a fi infecție. Deci e nevoie incizie, incizie îi se intervenție. recomandă. Medicală. Bun. Infecție la picioare, la asta la altă. Ei percep. Parcă e statul ei pe loc. Cum să spun? Parcă stă ea pe loc, stă și cățelul pe loc. Iar un cățel are nevoie de mișcare, cum și ea are nevoie de mișcare. Să facă mișcare mai mult alături de el, nu? Da, dar totodată... Dar nu numai în fizic, mișcare și energetic. În ambele sensuri, dar cum să spun, totodată infecția asta percep ca și când s-a curățat, ca și când se elimină din interior către exterior niște chestii, niște traume, niște durere. Da, și asta la altă iar trebuie curățare medicală. Hai să le curățăm energetic și pe ele, Amalia. Să le dăm comandă să elimine toate aceste energii stagnante, toate aceste infecții, inflamații adunate de oriunde, din interiorul lor, din afara lor, de la luminița, de oriunde, să le elimine acum pentru totdeauna, să se elibereze
să se bucure de liniște, de lumina benefică, să o accepte, să o primească. Atât cât pot ele înțelege, să le transmitem și lor informațiile necesare. Pe amândouă le-am curățat, total, nu doar în locurile bolnave, da? Foarte bine, da, da, da. Zice, interesant a fost, a simțit durere acolo în ziua când trebuia să dea răspuns pentru un job care îi se propusese la altă firmă. Ca să o țină pe loc, da, trebuia să meargă. Trebuia să meargă la firma respectivă, da? Că ea nu era hotărâtă ce să facă. Bineînțeles că nu era. Și după aia brusc a simțit dureri la sân. Deci Da, dacă ca se să ducea, țină pe loc. nu mai simțea dureri, nu? Da. Care este rostul, menirea ei în viață? Să se îngrijească Pe și ea. să învețe răbdarea și detașarea. Să stea cu atenția pe ea mai mult. Să stea cu atenția pe lucrurile care aduc mulțumire și liniște. Este recomandat să facă iar operație? Îi trebuie curățare acolo. Curățare în fizic, da? Da. Sau, zicea, mastectomie? Adică să-și scoată tot? Nu mi-arată, când ai zis de mastectomie, nu mi-a arătat decât curățarea Zonei. inciziei, cum ar veni. Nu percep, cum să spun, când ai zis mastectomie, deja m-am dus cu atenția prin corpul ei să-i caut recidivă sau nodul și nu mi-a arătat nimic. M-a ținut doar în zona tăiată la sânul drept. Deci acolo trebuie să curețe infecția aia, nu? Da, da. Zice că i-a găsit cineva că a luat locul cuiva. Este adevărat? În ce fel și ce se poate face? Că de asta e bolnavă, că a luat locul cuiva. Nu Nu specifică mi-arată nimic. absolut nimic la chestia asta. Deci e o părere care nu are legătură cu realitatea. Are o căsuță la țară care a schimbat în rău energia de când au venit niște vecini care cresc și sacrifică mulți porci și păsări. Bănuiește că se ocupă cu farmece și că îi folosește sufletul ei, dar na. Nu are absolut nicio N-are treabă nicio cu legătură. sufletul ei. Pentru că Într-adevăr, n-are cum să-l ia. dinspre partea vecinilor respectivi percep o energie, dar nu e în mod voit asupra casei ei. Dar, cum să spun, ar putea să-și protejeze casa stând cu atenția pe ea, curățând-o cu inclusiv radiestezic poate să o curețe curețe. casa și să o protejeze. Și să-i facă protecții foarte, foarte dese și n-ar mai avea probleme cu chestia asta. Dar da, acum percepe bine. Energia de la casa respectivă nu impactează doar pe ea ca și casă, impactează tot în jurul, în jur. Domnul care o ajută la țară simte că și el e ceva în neregulă cu el, că e un vampir energetic, să renunțe la colaborarea cu el, zice. Nu percep că este vampir energetic, percep doar că are niște traume omul respectiv. E îndoit de propria durere și suferință. E mai degrabă nevorbit. Are o chestie cu singurătatea omul ăsta, din ce îl percep eu. Și nu-mi dă benefică renunțarea la... renunțarea la el nu e benefică. Da, renunțarea la el nu este benefică. Ba mai mult de atât, îi percep că în momentul în care ea se întâlnește cu el, e ca și când amândoi își alină singurătatea. Doar că pe ea o percep foarte posacă, foarte posomorâtă, foarte... Ei e frică acum și de... foarte respingătoare umbră, cu omul respectiv, dar omul respectiv nu îi percep neapărat intenții nebenefice asupra ei. E ca și când omul ar vrea să stea mai mult de vorbă cu ea. Chiar încearcă să intre în grații ca să comunice și iar face și ei bine comunicarea cu el. Dar trebuie să schimbe punctul de vedere din care îl percepe, spune spiritul ei. Foarte bine spus, da.
Da. E cam speriată ea, pentru că, na, este și ea în situația în care este și a găsit undeva în zonă de deal un teren foarte ieftin de vânzare, și dezavantaje, dar i-a dat că e benefic. Este bine, măsurătoarea ei e bună. 50% este benefic, 50% nu. Deci asta înseamnă că este o alegere pentru ea să-l cumpere sau nu. Mhm. Cu serviciul actual la care trebuie să se întoarcă, oamenii acolo sunt dați afară și probabil că trebuie să-mi găsesc altă sursă de venit. Ce vezi? Asta Compatibilitatea cu este serviciul? mentalul ei. Compatibilitatea este de 76%, dar astea sunt fricile din mentalul ei care rulau până acum. Da, slăbiciunile ei, lipsa de... Dacă ea crede că va fi dat afară, dar într-adevăr chiar va fi dat afară, pentru că asta își dorește ea. Mhm. Să-ți pronunți dorințele mai clar și cu convingere și cu încredere în tine, Luminița. Ce-ți dorești tu, așa să se întâmple. Asta am spus-o. Are uneori vise că se află în alte locuri și că sunt foarte reale. Cred că ai spus. Da. Simte persoana cealaltă, nu? Persoanele celelalte. Persoanele celelalte două. Că parcă are senzația că parcă există cineva care supraveghează sau controlează. Da. Deci despre ele e vorba. Astea sunt subiectele. Hai să-i facem împământarea. Da. Din centrul tălpilor, Luminița, îți imaginezi? Ai mai făcut o împământare vreodată singură? Da. Bun, hai, mai facem o dată acum. Din centrul tălpilor tale îți imaginezi două fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul pământului și se unesc cu energia sferei pură a pământului. Luminoasă, strălucitoare, mare, te conectezi și te vizualizezi, Luminița, ca fiind tot corpul tău încărcat cu energie, cu lumina, cu frecvența pământului, care îți oferă stabilitate, încredere în tine, putere. Mulțumești cu recunoștință pământului pentru susținere și rămâi permanent conectată cu energia pură a pământului atâta timp cât trăiești, cât experimentezi pe pământ, după care să știi că e bine să te deconectezi ca să fii liberă, să experimentezi în libertate. Acum însă te conectezi strașnic cu energia pură a pământului până în centrul capului, îți umpli toate câmpurile, toate celulele. Hai să-i dăm comandă și la centrii energetici, Amalia, să se restructureze și câmpurile ei și centrii energetici până în creștetul capului, să-i hrănească toate organele, tot sistemul endocrin, astfel încât să poată susține corpul în condiții optime, să se regenereze, să se vindece și să accepte situația în care se află cu iubire, cu toleranță, și corpul, și sufletul, și spiritul. Și din centrul capului acum se conectează cu energia pură a sursei și conștiința universală și își caută toate valorile ei, toate capacitățile ei, toate talentele ei, toată puterea ei, toată voința ei, toată libertatea, toată încrederea în ea și se întoarce în corpul ei și își activează toate memoriile și puterea inimii, da, din toate celulele ei, să perceapă toate memoriile pe care le are acolo acumulate în câmpuri și în celule, să accepte și să integreze energia masculină cu energia feminină. Rugăm mentalul ei să colaboreze pentru susținerea și vindecarea corpului fizic în totalitate, pentru protecția ei permanentă și pentru schimbarea tuturor programelor ei în cele benefice, să accepte schimbarea tuturor acolo unde este necesar
Și să vedem cum facem la integrarea celor trei părți. Suflet, Nu se spirit, integrează. Ce, sufletul mai acolo? Da, este, dar nu se integrează. Tot ocazional o să vină? Da. Ok, când vine să comunice cu mintea, cu spiritul, să facă ceva, să crească frecvența corpului fizic, astfel încât să poată să aibă răbdare până la soluționarea într-un fel sau până la finalul experienței alese de către suflet, să accepti, Luminița, tot ceea ce se întâmplă cu corpul și cu experiența ta, acceptă decizia sufletului, roagă spiritul să te susțină, mulțumește-i pentru că te-a susținut, mulțumește întregului univers și sursei pure, conștiinței universale supreme, pentru experiența aleasă de către sufletul tău și hai să curățăm și casa, Casele văd. casele, da, la țară, stai, sau ce are, nu știu, nu mi-a scris ce are. Lumința, ai de curățat casă, mașină, mai multe case sau ce? Da, de toate. Că despre asta nu mi-ai scris, parcă, n-am văzut Îi eu. curăță 2 case și o mașină. Ok. Bun. Foarte bine. Hai să vedem perspectiva ei referitor la robinetul abundenței, pentru că este într-o anumită situație și să vedem dacă s-a curățat sau Era ce puțin recomandă blocat. spiritul. Deci curgea, picura, dar nu era deschis complet. Parcă avea așa un dop de ceară pe 3 sferturi din el. Și acum, odată cu împământarea și acum, odată cu conștientizarea asta care a făcut-o acum, percep că s-a deblocat. Și asta îi și spune spiritul ei. Cu cât va fi mai răbdătoare și cu cât va fi mai detașată și va sta cu atenția pe micile bucurii din prezența ei, cu atât va începe să vadă fluxul banilor. Mi-arată așa că va rula banii către ea. Bun, ai înțeles, Luminița, să mai reasculți sesiunea ca să înțelegi bine recomandările. Acceptă-ți experiența, acceptă corpul așa cum este și cu răbdare și cu lucrul asupra ta, o vei scoate la... Se menține bine. Deja este o schimbare, spune spiritul ei, față de cum era în anii trecuți și față de cum este acum. Foarte bine. Schimbarea este și schimbarea va veni. Trebuie doar să aibă răbdare, ca lucrurile să se așeze într-un mod benefic pentru ea. Transformarea are nevoie de timp, Luminița. Nu e peste un an, nu e peste o lună, nu e peste... S-ar putea și 2, și 3, și 4. De obicei, după 6 ani se văd rezultatele perfecte. Dar cu condiția să lucrezi și să accepti corpului tău, să Și îmi dau un exemplu. Un copil, ca să se formeze în abdomenul mamei, are nevoie de 9 luni. Oricât de nerăbdătoare ar fi mama respectivă să-și țină copilul în brațe, îi trebuiesc 9 luni. Da. Asta este în experiențele pe pământ, este nevoie de timp pentru a se materializa schimbările. Bun. Cum te simți, Luminița? Ai perceput ceva? Rămâi acolo că n-am închis înregistrarea. Te întrebam doar dacă ai simțit ceva, dacă ai perceput ceva, dacă ai înțeles ceva ce s-a discutat aici. Am înțeles, da, nu pot să zic că am perceput ceva Ok. acolo. Dar te-ai relaxat, ai liniștit un pic? Da. Bine. Metabolizare câte zile are, Amalia? 3 zile. Da, conștientizarea, cum stă cu conștientizarea? Îi fluctuează de la 50 la 70. Urcă, coboară, urcă, coboară, urcă, coboară. Bine. Cam atât a fost. Operație... Cum? Operația, în cât timp să o fac? Cum îmi este benefic? Mai curând, mai târziu? Nu te-a programat? Nu. Cu cât e mai repede, e mai bine sau cu cât e mai târziu, e mai bine? Cum e? Îmi arată un 3, dar nu-mi spune dacă zile, săptămâni, luni.
m-aș duce mai degrabă la luni. Mhm. Doctorii ce au spus, Lumința? Nu m-am mai dus eu momentan. Mhm, mhm. Vezi cum te simți și la primul control? Vezi ce-ți spune, ce schimbări poate. Bine, mai ai întrebări, Lumința? Nelămuriri? Mm, Nu. Bine. Acceptul de publicare ne-l dai? Ne dai acceptul de publicare? Da. Mulțumim. Închidem aici.